Sănătă seară, mamă. Și de ce am aici mai multe adunate? Dacă doriți, pot să vă mai cereți câte ceva. Dar poate copilașii vor ceva pentru ei. Pentru ei nu se plictisesc. Acasă. V-ați dus de mult prin lume, copii frumoși cu minți, luând cu voi tristețea și dorul de părinți. În visul spre o lume mai blândă, mai frumoasă, vă întrebați într-una, ce o mai fi pe acasă? Ce face oare mama, dar tata, ce mai face? Cum o mai fi prin țară? E liniște? E pace? Acasă, ce frumos, ce minunat cuvânt! Acasă e un meleag, acasă e un pământ, cu rode mere dulce, cu iz de primăvară, e tot ce a zărit cândva, întâia oară. Acum, prea poate, viața-i mai lină, mai cu minte, dar vatra mamei caldă, mereu o țineți minte, căci nicăieri pe glob nu-i zarea mai albastră și nici o altă glie nu este mai a voastră. De-ar fi să ardă țara, veți reveni soldați, la bine și la rău, alături de frați. Și iar pe drum, pe drum, lăsând un cer senin, o primăvară caldă cu păsări care vin. Ah, Doamne, dorul, dorul, ce mult vă mai apasă, orfană, rădăcina, se stinge încet acasă. Da, sunt multe texte și pentru că o să le zic că și iar pe ce știm o altă poezie, se numește În sat stăpână-i toamna. Pe drumul cel de țară, desculți și dezbrăcați, ne întrăceam la fugă, cuvântul eram frați. Și satul era viu, și nucii viguroși, părinți frumoși aveam, și noi eram frumoși. Și toamne cu ploi calde, și hori cu avânt, când mustul saltă în spumă, ce chiote, ce cânt. Bunei cu plete albe, la vorbă pe la port, să-i saluți copile și cinstea să le port. Am aici o poezie scurtă pentru cei mai mici fete. Vara vine în rochiță. Vine vara îmbrăcată în rochița azurie. La urechi cireșe poartă, eu le văd și îmi pun și mie. Toată lumea pune cireșe când erau mici, în orice fază. Și erau verzi și cercei fetelor de vară. Copăcei cu cercei. Da. Trenul cel cu nepoței. Un trenuț pe șine zboară, e vacanța mare în țară. Trenul-i plin cu nepoței care pleacă la bunei. Uite un moș cu mustăceară, de o oră stă în gară. Își așteaptă nepoțelul, iată-l vine michitelul. Moșul din desagă scoate turte dulci, cireșe coapte. Hai, mănâncă copilaș, o fi greu pe la oraș. Trenul-i plin, trenul pleacă mai departe, tuc, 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 spre alte sate. Trenule, tu nici nu știi câte griji și bucurii aduceați la toți buneii ce-și așteaptă nepoții ei.